Salutare tuturor, mă numesc Răducu și astăzi vom analiza principalele criptomonezi cele mai cunoscute folosind graficul de weekly, în special pe Bitcoin, daily și poate puțin pe H4 pentru că am observat foarte multă nedumerire printre cei care fac analize și evident și printre cei care tranzacționează pe YouTube. Și m-am gândit să vă arăt scenariul, deși l-am arătat acum, nu știu, 2-3 săptămâni, îl voi mai arăta o dată, măcar pentru cei care mă urmăresc și sunt abonați pe canalul meu, măcar ei să aibă o privire mult mai largă și mai precisă asupra evoluției prețului la aceste criptomonezi importante, cum ar fi Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dash, Ripple și Bitcoin Cash. Înainte de aceasta vreau să vă mulțumesc celor care s-au abonat pe canalul meu de YouTube Bitcoin în Crypto Astăzi. Pe zi ce trece, acest număr crește din ce în ce mai mult și pentru asta vă mulțumesc, deci înseamnă că vă place acest stil de analiză Elliott Wave pe care eu o folosesc. Dacă printre voi sunt cei care mă urmăresc prima dată, îi invit să se aboneze pentru a avea o altă sursă de inspirație în tradingul lor și haideți să începem analiza pe Bitcoin și vom începe pe Bitcoin cu graficul weekly pentru că întotdeauna un Elliottist, așa cum sunt și eu, întotdeauna începe graficul, analiza graficului de la time frame-ul cel mai mare, monthly, weekly și pe aceea coboară până la graficul de 5 minute și 1 minut pentru cei care tranzacționează, în special Forex și vor să scalpeze cu o precizie mare. Am 13 ani de Forex în spate și știu cam cu ce se mănâncă analiza tehnică și în special Elliott. Bun, revenind la Elliott Wave, avem acest 1, 2, 3, avem un val 3 și haideți să-l și numerotăm, etichetăm. Să vedem, punem noi 0 aici, 1, 2, 3 și vom pune 4 aici și vom vedea de ce, 5 oricum va fi undeva sus. 0 îl punem frumos aici. Category punem Millennium, da? Cel mai înalt grad pentru că este cel mai important grad. Bun, dragii mei, suntem într-un val 4. Acest val 4 pe Bitcoin, rețineți graficul weekly, da? Deci aceasta este analiza pentru următoarele săptămâni și luni și poate jumătate de an din anul viitor. Deci, acest val 4 este un val corectiv. Ce înseamnă val corectiv? Valul corectiv este un val care este împotriva trendului. Deci observăm că Bitcoin a crescut, deci trendul principal este cel ascendent, un trend up. Avem aici o corecție, din nou un trend ascendent și aici ne dăm seama că suntem într-un val corectiv. Acest val corectiv poate lua 10, rețineți și nu exagerez, 10 de forme, de paternuri corective și întotdeauna acest val 4 este foarte dificil într-o primă fază de identificat și mai ales de tranzacționat pe time frame-urile mai mari. Se poate câștiga bani foarte frumoși pe timeframe-urile H4 și H1, așa cum eu v-am obișnuit și așa fac eu de ani de zile. Și revenind la acest val 4, pot să vă arăt doar două scenarii, ca să nu vă încurc prea mult. Putem avea un expanding flat, chiar așa se și cheamă și acum vi-l și arăt. Și avem 0, A, B, C,
Coborăm 4 mai jos. Hai, puiule. 4 mai jos. Schimbăm în. Am pus mileniu. Sub mileniu este perfect. Schimbăm culoarea galbenă. Așa cum v-am obișnuit, eu folosesc roșu, galben și albastru în etichetări. Culorile țării noastre, pardon, răducu, fii atent. Galben. Perfect. Și una din posibilități, una din scenarii este, hai mă, stai aici, este această coborâre undeva în jur de 25, 24, 23 de mii de dolari prețul pe Bitcoin. Este un scenariu perfect valid, deoarece avem acest A, B și șansele de a coborâ spre C sunt destul de mari. Deci rețineți acest aspect că prețul poate coborâ și haideți vă arăt o săgeată și apoi o șterg. Punem culoarea roșie, da? Hai să o punem așa. Și șansele de a coborâ sunt foarte mari, dar Elliott este singura analiză care, singura metodă tehnică care ne mai spune, domnule, stai să vezi că este posibil să mai fie și un alt scenariu. Și atunci vom șterge acest ABC, acest posibil expanding flat, în care prețul ajunge sau chiar trece de acest maxim și apoi ajunge în această zonă și coboară. Așa se cheamă, așa a fost denumit de cel care a inventat această metodă. Sau există posibilitatea ca, stați o secundă, măcar și aici să vă arăt, dacă mergem pe această variantă, ca să nu mai mă întorc înapoi, există această variantă în care din. Hai. Din acest val B care tocmai l-am șters, măcar vă arăt complet, chiar dacă acest video va fi o leacă mai lung, dar trebuie să înțelegeți cum se analizează orice grafic, nu numai criptomonezi, nu numai stocurile BMW, pardon, Bursa de Valori București, unde și acolo tranzacționez și am un canal analiza tehnică BVB și SUA, un canal de YouTube, unde zilnic prezint analize la diverse companii din România, precum și diverse stocuri sau acțiuni sau companii de la Bursa din America. Și vedeți acolo zeci de videouri. Bun, deci presupunem că aici suntem în valul B și haideți să începem numărătoarea dacă acest scenariu ar fi valid cu acest ABC galben care vi l-am arătat anterior, atunci ar trebui să avem acest scenariu 0, 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, 3 vine aici. 4 vine aici, 5 vine undeva pe la 20 și ce-o fi el, 25-20, nu știm, deocamdată. Vom ști pe măsură ce prețul va coborâ și pas cu pas putem să facem o analiză la fiecare val unde se va finaliza, dar aceasta va fi necesară în momentul când se va finaliza un val. Deocamdată acest val 3 nu este finalizat și haideți să vă arăt și de ce. Urmărim să cuprindem cât mai mult prețul pe ecran ca să înțelegeți frumusețea și aceste metode. Și avem 0, 1, 2, 3, hai să punem 4 aici, 5 aici. Imediat vă explic, veți înțelege instantaneu. Acest val 3 este și el fiind un val impulsiv, este format din 5 subvaba. Stai că nu știu ce am vrut să fac. Din 5 subvaluri, punem culoarea galbenă, coborâm gradul și vom pune ce am pus, punem sub mileniu. Și acest val 3, așa cum am spus, este format din 5 subvaluri și vi l-am arătat acestea cu galben. Și teoretic, dacă acest scenariu va fi valid și viitorul va prezice acest lucru, prețul va trebui să cadă undeva
în zona lui 39, oricum sub acest minim, prin această zonă. După ce va ajunge prețul în această zonă, conform teoriei, prețul va urca pentru a face o corecție. Gândiți-vă că prețul nu merge în permanență drept ca săgeata sau coboară ca săgeata, merge permanent cumva și în lateral și contra trenduri. Deja observați aici un trend descendent, o corecție, un trend descendent și se va încheia acest val pad. Iar va fi o corecție și după aceea iar va coborâ spre finalizarea valului 5 și așa cum v-am arătat pe daily și m-am șters, dar haideți să mai pun încă o dată. Se va finaliza acest val C. Am pus 3. Punem aici 0, A, B, C. Sper să se vadă și pe graficul H4. O să văd că am încurc puțin. Ia, ba, perfect, super. Acum sper că ați înțeles acest scenariu. B-ul punem aici, da? Ați reținut de ce? Și din B coborâm spre C. În C ar fi acest subval 5 din C, undeva pe la 20 și ceva. Dar nu dăm un target acum pentru că este imposibil și nimeni niciodată nu știe în acest moment unde exact se va opri. În momentul când acest val 4 va fi finalizat și vom coborâ spre valul 5, atunci putem lua subval cu subval în parte, îl etichetăm, îi dăm target și atunci putem spune mai cu precizie unde se va finaliza acest val C. Dar oricum rețineți undeva spre 25-20 de mii dacă și numai dacă acest scenariu cu acest scenariu de expanding flat se va împlini și uitați-l. Teoria spune că trebuie să fie la două, hai să vedem, dar nu vreau să vă complic prea mult, că și așa Elliot-ul este puțin mai mult complex și sper să mă înțelegeți. Uitați, 1.38 ar fi aici, undeva la 15.000, dar vom vedea, așa cum am spus, când se va finaliza acest val 4 cu roșu. Bun. Un alt scenariu, haideți să ștergem și mergem și pe H4 să ștergem această analiză. Deci, acesta este un scenariu. Acum mergem la al doilea scenariu și un coleg de-al meu spunea că nu poate să crească în această zonă pentru că e val corectiv. Și haideți să vă arăt de ce acest preț poate să crească în această zonă pentru că se va forma o altă structură. Este posibil să se finalizeze o altă structură corectivă și anume vom păstra, deci aici va rămâne la fel valul 3, cred că l-am șters din greșeală, dar nu contează. Și al doilea scenariu pe care vi-l arăt acum este acesta. Avem un ABC, avem 0, avem A, avem B și ghiciți, este posibil să se creeze un triunghi corectiv de această formă și o să las, hai să schimbăm culoarea măcar să fie galben, să vedeți mai bine. Și voi lăsa aceste linii care arată direcția prețului și apoi, odată finalizat acest val E, prețul va urca spre 88, 90, 100 de mii, dar în niciun caz nu în acest an, cum au prezis mulți analiști care nu știu de unde le-a scos aceste cifre. Ba chiar am văzut că Bitcoin va ajunge la 200 50 de mii, dacă mi-aduc aminte bine. Nu știu ce analize au făcut stimații mei colegi, dar au deviat rău de tot. Deci, știți foarte bine că în aprilie, mai, iunie, toată lumea spunea, vai, Bitcoin la sfârșit de an, 100, 100, 100. E, iată că acum suntem pe la 47 și dacă primul meu scenariu
se va adeveri, prețul va continua să cadă spre sfârșitul anului. Dacă acest scenariu care îl fac acum al doilea se va adeveri în viitor, prețul va merge multe luni, rețineți, multe luni în lateral, probabil, nu știu, februarie, martie, aprilie, anul viitor, dacă acest scenariu se va adeveri. Fiecare subval A, B, C, D, E este format din alte subvaluri și acum haideți să vă arăt doar acest val C unde suntem noi acum. O să vi-l arăt. Cum v-am spus, el este puțin mai complex, dar este cel mai precis ca și target, ca și analiză. Și avem 0, A, B. Vom pune C-ul aici. Vom schimba culoarea. Să punem un albastru, să vedem un bleu. Da, se vede bine, bănuiesc. Să fie contrast, culori deschise pe acest negru pe care l-am ales. C-ul să spunem că îl punem aici. Stați că nu-mi place, C-ul trebuie să se vadă așa. Da? Și cam aceasta ar fi scenariul pe, cum să spun, în cazul dacă se va forma un triunghi corectiv, prețul nu se va mai duce până la 20.000, ci în această zonă se va opri și va începe să crească undeva până această zonă sau un 61%, cum spune teoria, din acest val C. Dacă mergem pe graficul de H4 și analizăm, mai am anunțit acest val, dăm puțin zoom. Da, și ștergem puțin acest ABC ca să nu vă încurce acum. Avem această variantă. Zero, unu, doi, trei, patru, cinci. Și avem un ABC și după aceea prețul va, haideți să vă-l și arăt, dar v-am spus, vă complic puțin. În mod normal urmăresc să simplific cât mai mult analiza mea și de aceea analizez doar PH1 special dimineața și vânăm în 15-20-30% și apoi prețul din această zonă va coborâ. Deci din această zonă fie prețul va coborâ foarte mult, cum v-am arătat în primul scenariu, fie prețul va urca. Rețineți, va urca din această zonă. Bine, va coborâ puțin până pe aici, pentru că și acest val B este format din alte subvaluri, dar nu vreau să vă încurc foarte mult. Deci, cam aceasta ar fi cel de-al doilea scenariu. Și apoi, evident, prețul va coborâ. Mă rog, facem și noi așa puțin. Ați înțeles, aici era acel C din C cu albastru care vi l-am arătat și ia să vedem dacă dau zoom, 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 zoom. Și apoi din această zonă prețul va urca. Deci acum dumneavoastră puteți să dați înapoi pentru a înțelege poate mai bine cele două scenarii. În primul scenariu am dat short spre 20.000, în al doilea scenariu mă aștept ca prețul să se finalizeze în această zonă și apoi să urce. Și dacă acest scenariu va fi valabil, așa cum am spus, va fi o lungă perioadă de consolidare, de mers în lateral, sau cum spune englezii, sideways, pentru că după ce prețul va urca cam 61%, haideți să vi-l și arăt, că așa spune teoria, prețul va coborâ, 61% ar fi aici undeva, da, se vede această linie, ștergem Fibonacci, și apoi iar va coborâ spre valul E și asta va lua timp și resurse. Dar banii se pot câștiga foarte ușor, mergând pe H4 și chiar pe H1 și ați văzut că dau targeturi de 15, 20, 25%, 30%,
ceea ce eu fac zilnic, pentru că eu nu sunt adeptul să cumpăr criptomonede, să las acolo să mă uit 2-3 ani de zile. De ce? Păi gândiți-vă, de exemplu, dacă cumpărai aici, da? Și vă luați după analiștii X care spuneau că prețul se va duce spre 100.000 sau chiar 250.000. Și guess what? Ce face prețul? Prețul coboară și a coborât undeva pe la această zonă, deci 30%. Și vedeți o gaură în portofel de 30% și după aceea mă întrebați, aoleu, ce mă fac? Cum vedeți, foarte mulți începători pe grupurile de Facebook în special, sunt zeci de grupuri și toată lumea spune că sunt pe minus. Pentru că nu au analizat suficient sau nu știu și se iau după alții, care alții, la fel, unii dintre ei nici nu știu cu ce se mănâncă analiza tehnică și dau cumva sfaturi greșite, mai mult sau mai puțin intenționat. Nu știu și nu critic nimic. Bun, dragii mei, aceasta este analiza pe Bitcoin. Cele două scenarii, v-am dus de pe graficul weekly până pe graficul de H4 și v-am prezentat două scenarii. Deci se poate ca în această zonă prețul să crească. V-am arătat undeva pe la 57-58 de mii, iar o scădere, iar o creștere. La fel, dacă mergem pe Ethereum, deci gândiți-vă că eu am șters toată analiza care am făcut-o, care a rămas de zi, fiecare zi, o actualizam, o updatam, am șters toată ca să încerc să vă arăt și alte posibilități de evoluție a prețului și să gândiți singuri ce veți face cu banii care îi investiți, să mereu să aveți în minte cel puțin două scenarii și să alegeți acel moment de cumpărare care ambele scenarii merg pe aceeași direcție și sfatul meu să folosiți întotdeauna stop loss-ul și întotdeauna take profit-ul pentru că dacă cumpărai aici, prețul a început să cadă și aveai bani pierduți în buzunar, în cont, în portofoliu, în wallet, ce vreți, voi, cum vreți să-i spuneți. La fel, avem pe Ethereum, avem două scenarii, dar o să trecem mult mai repede, că oarecum ele sunt, pardon, nu acesta, oarecum ele sunt asemănătoare cu Bitcoin-ul și atunci avem 0 A, B, același scenariu, vom pune C-ul sub minim, acest minim, că așa spune teoria și nu că vreau eu, și posibil ca Ethereum să coboare undeva spre 1300-1400, dar la fel, repet, așteptăm să se finalizeze. Ia să dăm zoom mai mic. Acesta ar fi un scenariu de preț și uitați, acest val C este format din 5 subvaluri și pot să vă arăt doar așa în mare, da? Că suntem pe graficul daily și putem pune 1, 2, 3, 4, 5. Cei care m-au urmărit ați văzut că merg la puricat, cum îmi place mie să zic, fiecare val sub val de pe graficul de H1 și nu iertăm niciun val ca și etichetare pentru că fiecare val și subval reprezintă ceva, ne spune ceva și ne spune cel mai important lucru, unde se află prețul și unde se duce. Aceasta este minunăția, frumusețea acestei metode Whale at Wave. Revenind la acest scenariu, rețineți acest scenariu, prim scenariu pe Ethereum. Acum vom șterge și vom vedea un alt scenariu. Și anume, avem aici un ABC, care este un pattern corectiv și trebuie să știți că după orice pattern corectiv urmează un val impulsiv și acel val impulsiv îl etichetăm acum și avem 0, 1, 2, 3, avem un ABC din toată frumusețea aici. Îl punem pe 4 aici
și 5 undeva aici, deasupra valului 3. Acesta se măsoară cu Fibonacci ca și target, dar vom aștepta finalizarea acestui val 4 și mă aștept pentru al doilea scenariu ca prețul din această zonă să crească. Da? Care din cele două variante sunt valide? Nu știu, habar nu am, pentru că ambele sunt perfect valide, perfect, respectă perfect teoria și suntem cumva la o răscruce de drumuri. Da? Ați văzut, o intersecție are mai multe drumuri care duc în diverse direcții și noi cumva am ajuns, din punct de vedere al analizei, într-una din aceste intersecții în care avem două variante, două scenarii de preț. Deci, repet, fie prețul va coborâ și v-am arătat anterior în celălalt scenariu, fie prețul va, deci va coborâ cum fac eu acum și vom pune culoarea roșie. Și când vă uitați la video, dați câteva minute înainte dacă nu ați reținut, avem un A, B și C undeva jos aici. Hai să-l mai dăm un zoom mai mic puțin. Deci ce putem face? Acum este o perioadă destul de grea de intrat în piață, că nu știi ce direcție va lua prețul, fie va crește, fie va scădea, dar pe măsură ce ne dăm seama ce va face prețul, fie va crește, vom intra long, dacă prețul trece de acest minim, și avem aici un A, B, C, haideți să vă și arăt, ca v-am spus, este puțin mai dificil și urmăresc să-l minimalizez, să vă explic cât mai ușor, cu putință. Pardon, ceva de genul acesta. Dacă prețul va trece de această zonă, acest long se va invalida și vom putea intra cu ușurință la vânzare. De exemplu, eu sunt pe Binance și am setat futures și pot câștiga bani pe scăderea oricărei criptomonezi și mă aștept ca prețul de aici să cadă. Dacă prețul începe să urce, vom aștepta un semnal de long și vom intra la cumpărare pentru un profit frumușel. În acest caz putem avea un 40% pe creștere și în caz de scădere putem avea un 63, bine, orientativ, da? 62, 61, 64, oricum în jur de 60%. Deci prețul face ce vrea mușchiului și nu ce vrem noi. La fel putem face și pe Ethereum. Deci cam toate merg, sau uite, avem Litecoin. Și Litecoinul are, din fericire pentru noi, doar o singură variantă, un singur scenariu, deoarece prețul a coborât prea mult pentru a face acel triunghi. Și atunci cumva, da, cumva cel mai sigur scenariu este să mergem pe Litecoin, dacă vrem, evident, varianta de short și voi puteți să o luați. Avem A, B, C și undeva pe la 50, să spunem că se va finaliza valul C. Și dacă dăm puțin zoom, avem 1, 2, 3, 4, 5, haideți să vă arăt. Pe daily, rețin, suntem pe daily, de obicei zilnic fac pe H1, dar astăzi am vrut să subliniez ceva foarte important și anume Elliott Web se bazează pe scenarii și acum vă dați seama pentru traderii mai avansați sau care tranzacționează de mult timp, de ce uneori când tu intri la cumpărare, prețul se duce invers, pentru că există două scenarii întotdeauna. Și ambele, din nefericire pentru noi, sunt valide. Dar trebuie găsit acel punct comun a celor două scenarii pentru a tranzacționa până prețul va valida una din cele două scenarii. Aici, nu știu, 90 și ceva la sută
din trader sau analiști nu iau în calcul asemenea scenarii și, evident, pagubele în portofelul lor sau cei care urmăresc sunt destui de mari. Bun, deci aceasta este analiza pe Litecoin. Haideți să trasez un show wave pentru a, poate mulți nu înțeleg ce sunt cu aceste cifre. În mod normal, prețul merge în direcția cifrelor, în direcția crescătoare. Deci avem 2, va coborâ spre 3, va urca spre 4, 5, dar pentru ușurința fiecăruia, eu voi trasa acum acest wave. Ia să vedem subțire, n-are. Nu place, dar merge așa. Da? Ceva de genul acesta, mă aștept ca prețul în continuare pe Litecoin să coboare, apoi va face o corecție și apoi din nou va coborâ. Pe Dash avem la fel, avem ABC, dar nu vă mai arăt acum. Deja a trecut 31 de minute, nu știu dacă dumneavoastră vă plac videourile mai lungi sau mai scurte. Urmăresc de regulă să fie cât mai scurt și cât mai succint, analizând zilnic pe graficul de H1 pentru a arăta direcția prețului pe acea zi, pe acea după amiază, pe noaptea și a doua zi reluăm analiza. Dar în principiu ceea ce am vrut să vă arăt, în special pe Bitcoin, da, că este mama tuturor criptomonezilor, deși ușor, ușor, am uitat să opresc telefonul, mă scuzați o secundă, gata, am opris sonorul. Deci, cam aceasta a fost fapt mai mult ca o lecție de analiză tehnică și mai puțin de practică, deși și practic v-am arătat două scenarii, dar am vrut să înțelegeți că tradingul nu este chiar așa de simplu, nu este așa de ușor atât timp cât nu înveți, să spunem, aproape la perfecție analiza tehnică și în special principalele sau cele mai puternice metode de analiză tehnică. Eu urmăresc ca graficele mele să fie extrem de simple și cât mai curat graficul, de aceea pun și culori și nu păstrez doar o singură culoare, pentru a că fiecare are o anumită semnificație și un anumit traseu în analiză. Am văzut din nefericire analize în care erau zeci de linii de suport și rezistență și nu știu câte medii mobili, de bea mai vedeai prețul. Și mie îmi place graficele curate și să explic cât mai simplu, cât mai ușor, pentru ca fiecare dintre noi să aibă o viziune cât mai amplă a prețului în orice moment. Dragii mei, aceasta este analiza mea. La fel putem face pe multe perechi, dar timpul a trecut și prefer să puneți în practică ceea ce v-am arătat acum. Desenați pe graficele voastre cele două scenarii pe Bitcoin, pe Dash, dacă retranzacționați, și urmăriți prețul și apoi intrați la cumpărare. Deci, trading-ul este la început greu, apoi este ușor, dar până a fi ușor e o leacă de muncă pentru a vedea nu la suprafață, ci în profunzime scenariile care sunt posibile și trebuie găsit acel punct comun. Dragii mei, cu acesta am încheiat acest video. Vă doresc o zi minunată și vreau să am rugămintea la voi pentru cei care mă urmăresc. Dacă nu au înțeles ceva sau dacă au întrebări referitor la această analiză sau dacă voi vedeți un alt scenariu, vă rog să-mi scrieți în comentarii de sub acest video și pentru ca împreună să câștigăm experiență și implicit ceea ce vrem cu toți în aceste vremuri, să câștigăm bani și evident să nu pierdem. Și pentru aceasta este bine ca să închegăm cumva pe acest canal o comunitate în care fiecare cu experiența lui sau cei care nu au experiență în tranzacționare să pună întrebări
și eu le voi răspunde cu drag pentru a crește împreună. Vă doresc o zi minunată, relaxată și spor la bani. Numai bine!